Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă prezint o schemă electrică și o automatizare simplă pentru a nu pierde energia produsă de panourile fotovoltaice atunci când avem ca consumator primar un boiler de apă caldă menajeră. Avem un sistem fotovoltaic on-grid de 3 kW, avem un boiler de apă caldă menajeră de 2,4 kW care vrem să funcționeze doar când panourile solare produc. Când apa din boiler a ajuns la temperatura dorită, vrem ca energia produsă să fie injectată în rețea, în special vara, deoarece produce mai mult decât consumăm. Vrem ca boilerul nostru să fie alimentat doar de la panouri și nu vrem să ne consume energie din rețeaua publică. Sistemul în cazul nostru vine în completarea altui sistem on-grid de 10 kW. Bineînțeles, schema electrică se poate aplica la un sistem on-grid cât și la unul off-grid, după caz. Noi ne vom ocupa de această parte, deci între invertor, boiler și contoar, unde vom instala componentele noastre. În imagine avem schema de conexiuni, iar după cum vedeți, siguranța înainte de invertor este deconectată. Deci toate contactele sunt în starea în care se găsesc pe dispozitivele noastre atunci când nu sunt alimentate, adică cum le cumpărăm din magazin. Notarea părților componente sunt făcute așa cum se regăsesc pe ele, iar în descriere am să vă las și link-urile pentru achiziționarea lor. Iar acestea sunt contactoarele K1 și K2 cu contactele auxiliare aferente, releul R cu contactele auxiliare aferente, controllerul de temperatură TQ, senzorul de temperatură al apei TS, care vine montat pe boiler, sau dacă aveți deja un termostat montat pe boiler, îl puteți folosi. În partea din stânga jos avem o legendă care ne explică fiecare notație la ce componente se referă. Pasul următor va fi să ridicăm siguranța și haideți să ne uităm puțin la setările termostatului. Temperatura actuală a apei în cazan este de 40 de grade Celsius, iar noi setăm termostatul pentru temperatura apei la 70 de grade. Deci, în concluzie, încălzitoarele apei vor porni, deoarece controlerul de temperatură va comanda pornirea, închinzând contactul TC56 și vom consuma energie doar din panourile solare. După cum vedeți, circuitul către contoar este deschis. Între timp, până am băut o cafea, temperatura actuală a apei a ajuns la temperatura setată de 70 de grade, moment în care controlerul de temperatură deschide circuitul TC56 pentru a da comandă să oprească încălzitoarele, adică ne oprește alimentarea contactorului K2 prin intermediul releului R, iar în același timp contactorul K1 va fi alimentat pentru a comuta circuitul, iar energia produsă de panourile fotovoltaice este injectată în rețeaua publică, până când vom avea iarăși comanda de la termostat să încălzească apa. Deci, toată energia produsă de panouri este folosită fie pentru a încălzi apa, fie pentru a fi injectată în rețea, fără să avem pierderi. Contactoarele noastre sunt interblocate cu ajutorul contactelor auxiliare din imagine, adică ele nu pot fi niciodată acționate amândouă, chiar și în cazul în care avem un releu defect. În imagine aveți schema de conexiuni prezentată într-un mod mai simplu, pentru a fi mai ușor de pus în aplicare, iar în primul comentariu am să vă las un link de unde puteți descărca aceste scheme. Pentru a simplifica puțin explicația automatizării, pot să vă zic că avem un controller de temperatură care comandă un releu, iar acest releu la rândul său ne comandă contactoarele. Este o automatizare simplă pe care o puteți face în regim do-it-yourself, dar vă rog să țineți cont de specificațiile sistemului fiecăruia în parte. Aceasta este doar o schemă generală, iar la sfârșit puteți urmări alte filmulețe de ale mele în care vă explic cum funcționează un contactor și cum interpretăm toate specificațiile lui. Dar ajunge cu teoria și haideți să trecem la proba practică și vom face o demonstrație cum va funcționa automatizarea, unde eu am folosit cam ce componente aveam la îndemână. După cum vedeți în imagine, la fiecare componentă am pus câte un beculeț. Verde este invertorul on, galben înseamnă că injectăm în rețea și roșu înseamnă că am pornit încălzitoarele de la boiler. Temperatura setată o avem la 32 de grade. Acum vom începe să încălzim apa.
După ce încălzim apa și ajungem la 32 de grade, ar trebui să se comute să injecteze în rețea. Histerezistul nostru este de 1 grad Celsius, deci la 31 de grade, când ajunge apa în boiler, se va comuta contactoarele și vor porni încălzitoarele de la boiler. ...31 de grade, am ajuns, acum ne încălzește iară apa. Mai facem încă o demonstrație ca să vedeți, iar încălzim apa până la 32 de grade, iar când am ajuns la 32 de grade, ne injectează în rețea. Sper să vă fie de folos această automatizare și dacă aveți întrebări, vă aștept cu un comentariu. Iar dacă doriți să mă urmăriți și pentru următoarele proiecte, nu uitați să dați subscribe. Am să vă las linkuri în descriere pentru a vedea componentele pentru care este făcută schema electrică și ce să vă zic. Spor la treabă și toate cele bune!